George Hora. Yeah, yeah, yeah. We can change the world, change the world. I said no, this is not fair. Everybody's talking and I really don't care. Why is the world so mean? I hope it's just a dream. I said no, life's not fair. I can change the world. I can change the world, yeah. Când te faci mare, ai vrea să fii vedetă, independentă, super inteligentă. Toată lumea apare la televizor, se lasă filmați chiar la ei în dormitor. Oricine poate fi actor, că nu e greu. Trebuie să abordezi producătorul cu tupeu. Spitalul de nebuni are o gaură în gard, că mulți fug și nu știu cum dracu au scăpat. Apar în prime time, fac o dau drame. Producătorii își pleacă mâinile când se înjură de mame. Circul Globus n-are căutare, ce e la televizor e mult mai tare. Nu-ți trebuie talent, îți trebuie o gură mare. Cu cât te faci mai mult de râs, rating cu sare. Toți sunteți oripilați, dar stați și vă uitați. I said no, this is not fair. Everybody's talking and I really don't care. Why is the world so mean? I hope it's just a dream. I said no, life's not fair. I can change the world. I can change the world, yeah. Nu vrem un Bora Bora, vrem uite aici. E un Parastas live cu colivă și mulți mici. Adu floricele, o sticlă de cola. Nu vecina de la 3 a murit sora. Toată lumea e porno, toți sunt sar pe val. Româncele sunt bune și în haine sar. Iau televizorul să-l arunc pe geam. M-am săturat de vipurile astea puse pe scandal. Bine ai venit în direct cu toate crimele. Invitatul de azi nu și-a luat pastilele. În timp ce alții ne fură să-și facă vilele, tu te uiți la TV, ei mută chilele. Dacă mâine ar porni un război, ar fi penal. Soldații s-ar uita la 5-a pagină din ziar. Nu o să oprim niciun raid aerian, dacă o să ne atace când e inimă de țigan. I said no, this is not fair. Everybody's talking and I really don't care. Why is the world so mean? I hope it's just a dream. I said no, life's not fair. I can change the world. I can change the world. Tot ce e normal pentru ei e banal, deci prost. N-o să apar pe post dacă nu ești gay sau lesbian, n-are rost. Tot ce e normal pentru ei e banal, deci prost. N-o să apar pe post dacă nu ești gay sau lesbian, n-are rost. Ce-o fi în capul lor, toți vor la televizor. Nici nu mai râd să mor, e bălăcean ca mult. Dacă nu e senzațional, e în zadar. Și de asta când te uiți la știri, te bagă în spital. Ai rating fenomenal, invitatul e penal. Fete pline de silicon ajung un megastar. Ai 2 facultăți, îmi dai citate din Cioran, dar rămâi cu ochii în TV când este vreun scandal. Doamnelor și domnilor, bine ați venit! Îl avem un invitat în studio pe unul dintre cei mai prolifici popori de la noi din țară, domnul Puia, aici alături de mine pe canapea. Domnilor și domnilor, senzațional! Vreau să răspundeți prin SMS la 112 dacă există vreo legătură între muzica domnului Puia și disparițiile misterioase de la noi din țară. Să știți că mai avem și alți invitați în această seară la noi în garsonieră. Băi, inteligentule! I said no, this is not fair. Everybody's talking and I really don't care. Why is the world so mean? I hope it's just a dream. I say no, life's not fair. I can change the world. I can change the world. I said no, this is not fair. Everybody's talking and I really don't care. Why is the world so mean? I hope it's just a dream. I say no, life's not fair. I can change the world.